Nu avea la ce reclamă. La ce? N-aveai nevoie, orice era bun de cumpărat. Era privat, nu era nimic. Nu am spus cu Ceaușescu. Anii 80, Nicolae Ceaușescu, Saddam Hussein, ce facă erau vizitele oficiale, erau țările prietene, republicile democrate, Republica Democrată Coreeană, care a rămas în continuare democrată. Defilarea de 23 august, țara României, cam asta însemna programul în anii 80. Color, e drept, deci am trecut la perioada color, dar programele erau destul de scurte, iar programul de divertisment era doar în noaptea de Revelion. Duminica, cred că vreo 5 ore, duminica după amiază și sâmbătă după amiază erau programele unde se dădeau 10 minute de desene animate. Da. Iosif Sava, iarăși foarte important pentru televiziune, serata muzicală. De altfel există și un studio jos care îi poartă numele. Da. Din păcate. V-am spus scurt, anii 80, anii 90, vizite, da, oficiale și aici, mă rog, dar momente importante, vizita papei, regele Mihai, alegerile prezidențiale, Mihai Tatulin, dar Joana Gheorghiu și-a Lucia Hosu, care în continuare mai filmează. Ne întoarcem la teatru, din fericire, am început dimineața pe om. Piesă de teatru. De data asta sportivii care au marcat începutul anilor 90. Elisabeta Lică, cea mai medaliată cantare din lume. Fotbal mult și gimnastică. Cam asta era la începutul anilor. Festivalul Mamaia, din nou. Da, așa că au fost exploatat, da. Jos era, dar nu am uitat să vă arăt pe Ștefan Bănică senior, sus să-l avem pe junior. Da, festival care nu se mai realizează. Nu mai avea căutare. Cercul de aur nu se face. Festivalul Mamaia nu a mai existat interes din partea artiștilor. Eurovizionul este festivalul care mai rămâne în picioare deocamdată. Cercul de Aur, cred că ultima ediție a fost în 2009. Da, ceaiul de la ora 5, Abracadabra. Școala vedetelor iarăși. Școala vedetelor, un artist spontan. Aici am încercat să reconstituim expoziția. În 1989 decembrie 1992. Există exact secretele din ziua respectivă. Deci era un program de... era un jurnal în care se anunța ce se întâmplă la Timișoara și următoarea secvență a fost aceasta cu revoluția care intrase în studio. Cam asta a fost succesiunea. Cele 4 cadre de acolo și următoarele, cu oameni în curtea televiziunii, au fost câteva noastre bune. Au fost foarte groaznice. Foarte groaznice.
nopțile respective. În momentul când am trăit momentele, mi se spunea că s-au pus bombe și că să se ridică aia.